finalizăm și montajul riflajelor la vilele de tipul C. La partea de sus deja sunt montate, la partea de jos vom avea riflaje inclusiv în dreptul acestei ferestre, fereastră care este la camera tehnică și nu are nevoie de lumină în exces, iar aici vom avea placare cu Guatemala și locurile de parcare placate tot cu bond, nu cu fațadă decorativă, deoarece la Nexo Nature am avut calitate foarte ridicată la fațadă, inclusiv în partea de intrados, inclusiv în locurile de parcare.